Noi o să ne descurcăm bine, desigur. Na, pentru că suntem foarte pregătiți și știm ce facem. Adică suntem foarte siguri pe noi. Noi trebuie să fascinăm lumea, să rămână cu gura căscată. Numai așa poți să iei golden buzzer-ul pe care e aproape imposibil să-l iei. Baftă! Noi cântăm separat, nu o să cântăm împreună. Eu cred că Justin o să cânte bine, pentru că el e sigur pe el. Și s-a atunat. Bună ziua! Ce faci, frate? Cum te cheamă? Pe mine mă cheamă Boruș Justin. Justin, de unde vii, Justine? Vin din Iași. Și? Am 12 ani. 12? Da. Mamă! Și ce faci tu la 12 ani? Cânt cu tambalu. Îl am pe fratele meu cu acordeonul, Ianis Boroș. Are și el 12 ani. Dar gemeni? Da. Nu era mișto să faceți un cuplu? Păi am decis să cântăm separat, pentru că... A, vine și el? Da. Succes! Frate, tot când vine? Tot azi? Da. Seamănă cu tine? Poate. Păi nu sunteți, mă, gemeni. A, sunteți gemeni diferiți. Păi suntem gemeni, dar ne diferențim. Frate, să poți să aibă 12 ani și 1,80 m. Poate. Am avut eu... Mă, dar cu poate ăsta mai zăpăcit, mă, frate. Poate ești un Harry Potter așa al țambalului. Ce stai? Ai văzut Harry Potter? Da. Poate? Da, am văzut. Poate. Sigur? Dar poate când zici? Când zici da și când zici poate? Când e cazul. Justin, ești foarte talentat. Vă mulțumesc. Doamna Andra? Eu îl văd, într-adevăr, un magician. Ai zis foarte bine Harry Potter și în loc de o baghetă are două. Ce am ascultat a fost magic. Vă mulțumesc. Justine, ești pregătit să auzi verdictul? Da. Smiley? Nu există cuvântul poate la noi, nu? N-avem voie să folosim. Nu. Deci e cazul de? Da. Da. Mulțumesc. Ai luat un da. Să vedem la Andra cum e cazul. Și de la mine e un da. Doi de mulțumesc. Da. Ești în pericol. Ești în pericol. Te apropii de Alexandra, care zice... Și pentru că e cazul, să mai văd odată zâmbetul ăsta, ai și de la mine un da. Mulțumesc! Ai 3 de da până acum. Ce ai vrea să obții de la mine? Aș vrea să aud un da. Da! Ei, mulțumesc mult! Așa. Ne vedem în etapa următoare. Bine! Bine! La revedere!